Spuneți-mi, da, lume, am devenit. Oh, fuck. What the fuck are you doing? You're fucked up. Oh, fucked up in the fucking top. Nu am reușit să fac nimic în Minecraft. Ok, mi-a reușit. Cu lagul ăsta nu-mi reușea nimic să fac Minecraft. Da, să mă apuc și de un nou canal. Pe acel canal să fie multe jocuri care le joc eu pe calculator, dar nu se vadă la fel de bine ca pe canalul ăsta. Asta să fie nașpa, dar asta să fie. Trebuie să am mai puțin lag pe acel canal. Asta e bine. What the fuck are you doing? Deci, da, lume. Și, da. Sperăm că să mai postez în continuare. Dacă da, am și chef, nu? Când am timp și chef, adică de ce ai filma un videoclip dacă nu ai chef? Să-mi spune în comentarii de ce ai filma un videoclip dacă nu ai chef. Bă, țărane, bă! Aoleu, mă violează. Pleacă-mă, că am luat și pot să văd cu acum. Asta. Ok, da, cam subscribe down first aid. Vom vedea când se închid, da.